Înțeleg cum l-a făcut. Da, dacă cineva se uită și are laptop, așa, să-mi spună și mie dacă are canal de YouTube. Bineînțeles că când e să filmeze, trebuie să editeze. Dacă trebuie să editeze. Că treaba asta nu știu. Că vreau să-mi iau și un laptop după un an. O să vă arăt ce laptop. Muriți. Nu știu de ce am spus asta, dar e mișto rău. N-am ce zice. Să vină mai ridicat puțin. Din punctul meu de vedere, fiind o casă mai simplă. Stai că am făcut-o eu, bă. Am stricat casa asta. Stai că nici eu nu înțeleg cum e. Acoperișul în felul ăsta, conturul acoperișului pe laterale, trebuie să facem un contur și sus. Unde o să vină? Și trebuie să vină sus. Da. Nu zic. În felul ăsta cu Ba, da. Dacă nu știi de ce sau de așa, e patul. Sau podeaua. Pe mine. Eu podea. Dacă merg și eu sunt slab. Am 25 de kg. Dar cu 80. Se face praf. Și de aici Cine? vine ideea de decidere. O să lăsăm acoperișul în felul ăsta, să vină așa, ori o să o facem ca și... Că mie mi se pare... Mie nu-mi place scara asta, nu-mi place. Efectiv. Îmi dă așa un gol în inima. Îmi zice, bă, șterge-o pe aia, că aia n-are ce căuta. Șterge-o. Așa îmi spune. Pe un. Și punem de asta. Am făcut, nu? Da. Descară așa. Bun. Umplem aici. Știu, deja am făcut 29 de minute. Dar vă dați seama pe survival că vă lua o oră, 2, sau 3. Să mai se poate să fie asta, cum să spun, dulapul. Nu mă întrebați, dar niciodată când poate șterge ceva pe la el prin cameră. Se poate. Dar să aude ciudat rău. Cred că auziți și voi. Când auziți, Și în partea asta să vină mai ridicat puțin. Din punctul meu de vedere, fiind o casă mai simpluță, ar merge cu un slab, însă merge în orice fel. Orică vreți voi să puneți o scară întoarsă, orică vreți să puneți un slab, este, din punctul meu de vedere, la fel și depinde doar de preferințele fiecăruia. Acum, ca să nu facem un acoperiș sec, să vină doar așa direct, bam, numai cobblestone, o să facem doar conturul din cobblestone, mai departe o să adăugăm niște scări din spus. Și parcă îi altfel, nu? Iar uitați-vă cât ne arată așa, când avem un pic de culoare, un pic de contrast, un pic de contur, altceva, nu? Parcă se schimbă, nu mai atât de sec, o singură culoare și țăpat acolo, practic, numai ca să fie. Și arată mult mai detaliat, așa arată ca și cum, bă, da, are skill, jos și sus, stânga, dreapta e un fel, în mijloc e altfel, parcă, da.
Am venit aici, trebuie să pun scări de astea. Nu știu ce am făcut, dar știu că nu mi-a ieșit. Cum mi-a ieșit casa asta. Deci, cum i-a ieșit la omul ăla, așa mi-a ieșit și mie. Pe bune. Nu vă mint. O să vă mint eu, copii. Nu pot, dar nu o fac. Și n-am la ce. Gata, acoperișul. Acoperișul e gata. Vă întrebați unii ce se întâmplă cu gaura aia. Are și tipul ăsta. Iar aici pe mijloc o să ducem acest stâlp până în capăt și eventual o să umplem în partea asta pentru că nu știm ce facem, însă... Ei. Blocuri, da. Stai că eu... Așa. Și bum. Bum. Bum, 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 bum. Ne ducem și aici. Spargem asta. Spargem și ăla. Ce nu e? Am înțeles. Trebuie să văd cum îl face aici. El are nembă. Are. Nu are. Eu n-am. Deci de eu n-avem. Nasol, dacă n-avem. Ce cu mine? Trebuie să punem unde stă aici. Gata. Să umplem. Gata. Gata. Ne-a ieșit. Cât de cât, cred. Cât de cât sper că mi-a ieșit. Dar sigur, ca sigur mi-a ieșit. Avem o casă foarte neterminată pentru că lipsesc detaliile, însă ăsta ar fi scheletul casei. Asta ar fi... Am uitat să fac asta. Acum observai. Așa. Așa. Casa propriu-zisă, fără niciun detaliu, care arată binișor cu combinațiile pe care le-am făcut, însă nu arată destul de bine fără detaliile pe care o să le adăugăm imediat. Am ajuns și la ultima fază a construcției și cea mai importantă, cea de detalii. Cea mai mare problemă la detaliile acestea este că nu-i ceva bătut în cuie, să zici, bun, asta trebuie neapărat să faci. Nu, îi ideea de încercare. Trebuie... Hai că nu. Haideți să facem înapoi ăsta, să-l dărâmăm. Nu mi-a ieșit cum i-a ieșit la tipul ăla. Din păcate. Să încerci să găsești detalii, să vezi ce s-ar potrivi și cu ce s-ar potrivi și să ajungi la idei, la detalii generale. Ideea în care un detaliu pe care să-l poți să folosești la orice. Cum ar fi, de exemplu, luăm scări, da? Și în momentul în care facem o construcție cu lemn, e foarte bine, din punctul meu de vedere, să mai adaugi niște scări. Scări în ea, nu. Mai da așa un pic de deformare, nu e chiar atât de plat pe cum îl vedeți de obicei. Punem ăla acolo, ăsta îl punem invers și bam, nu? Arată mai bine. Parcă i-a dat un pic de formă, e mai divers un pic. După aia, iar adăugăm niște lanterne, pentru că în 14 avem lanterne. Punem acolo lanternă, punem aici o lanternă și punem și în partea asta o lanternă. Și arată bine. Ideea este că noi, cum l-am făcut, putem să punem lanterne. Însă, dacă luăm niște sprus care e pe toate părțile, și mai că-l și luăm, dacă îl punem aici și adăugăm această lanternă, parcă arată și așa bine, dar totuși mai bine se mulează lanterna asta pe spațiul ăsta decât pe un boc normal. Și de asta, din punctul meu de vedere, mai bine îl lași așa, însă fiecare îl face cum vrea. Din punctul meu de vedere arată mai bine așa, din punctul altuia de vedere arată mai bine cu sprusul. 35 de minute. Deci de asta zic, în momentul în care ajungem la detalii, nu mai e ceva ce să zici că e așa și gata. Nu. Aici deja începe ideea de creativitate. Până aici au fost noțiuni exacte, noțiuni clare, de aici îți lași creativitatea să zburde și să vezi ce iese.
Fiind o casă de început, am ales un design mai minimalist, deoarece cred că mulți dintre voi știți, mai este un design în care pereții sunt cu un bloc mai în spate, acești stâlpi de susținere sunt cu un bloc mai în față și în partea asta, deci zona asta, practic, unde este acum peretele, este doar pentru detalii. Însă, acolo deja poți să cazi în cealaltă extremă, prea multe detalii, prea încărcat, nu arată atât de plăcut ochiului, însă, așa poți să dau doar câteva detalii, cum sunt aceste trapdoor-uri, cum e lanterna aia acolo sus, am zis să le scot pe astea trei pentru că arătau destul de urât, una acolo sus este arhi suficientă, după părerea mea. În partea asta am făcut un mic pervaz și aici să fie și deasupra, după niște mici stâlpi de susținere aici pentru acoperiș, ca să nu fie chiar atât de gol locul ăsta. În spate am lăsat mai gol pentru că nu prea ai ce design să adaugi plusii, din spate nu te tare uiți, e ok. Iar în partea asta la altă, la fel am zis să fie un mic pervaz și în partea asta să fie închise geamurile dacă în partea aia altă sunt deschise. După aia, dacă intrăm înăuntru, avem și aici un mic design, avem 2, 4, 6, 7 barrel-uri. Cred că la început nu ai nevoie de mai multe, dar dacă ai nevoie de mai multe, bam, adaugi acolo 3 sau adaugi și acolo. Gata, acum e rândul să o mobină cea mai grea parte. Na. Mie de ce mi arată așa casa? Nu-mi place. Îi fac tavan. Și așa să fie. Stai. Da, ăla avea tavan, eu n-am. Trebuie să ne facem un tavan. Mi se pare prea mare. Dar aici e ok. Nu avea tavan. N-am. Acum nu știu că acolo poate să se spawneze mobi. Dar dacă se spawnează, îi rezolv. Ce-a fost sunetul ăla? Unde e acel Enderman? Unde ești, mă? Se pare că nu e. E, dar nu e. Ați prins? Habar nu. Dacă deja s-a spawnat ceva acolo sus. Da, bună idee. Ce bună idee mi-a venit. Stai că vreau să... Aici e? Da, aici. Să fac aici tot... Nu de... Nu, da. Tot cine vede, nu? Zic și nimeni. Și în plus cred că o să fie și lumină. Lumină în casă. Cu atât mai bine. Dacă e mai multă bine. Și mai nu rămâne numai ăsta. Și bum, astupăm. Mai frumos? Mai frumos. Punem pe zi. Nu mai vreau pe noapte. Acum e timpul să o mobilăm. O să revin după ce o mobilez. Și gata, am mobilat. N-a fost greu deloc. Ca la casa cealaltă. Dar să fiu sincer cu voi, parcă i-ar sta bine cu niște cover. Haideți să-l combinăm. Na, eu zic să lăsăm. Să punem așa aici. Să punem asta. Continuare aici pe ăsta. Arată frumos? Pe care avem de 30. Și aici. Da, mergem. Nu trebuie să luăm o ușă. Și chiar un pat. Pat albastru. Să vedem oare se poate. Dacă punem în mână.
din ce vedeți, nu. Bun. Bun. E că mie nu-mi place ploaia. În viața reală îmi place cât de cât. Acum dăm așa și băgăm aici numai cărbuni. De ce? Că avem furnale. Și la furnale trebuie să bagi. Nu știu aici de ce am numai unul, dar am o grămadă de furnale, mai ales la casa modernă. Uitați, arma de furnale. Bam. Stai, i-am greșit. Mai trebuie un de ăsta. Și cred că ne-am umplut pe toate. Așa sper. Dar mai știm ce avem sus. 4. Deci, dacă avem aici 3 cu 2, 5. Că 5 de-astea. 1, 2, 3, 4, 5. Bam. Și odată am pus toate astea sus. Nu știu de ce am făcut asta. Gata. Am pus tot, am făcut. Haideți să ne ducem pe sus. Arată mișto casa, aici îi zicem. Mișto. Îmi place. Aici am făcut covor așa. E timpul să ne ducem la casa asta. La a doua casă. Sau la a treia. La a treia. Asta cum ar veni a treia casă. Aia e a doua casă, asta a treia. Prima e aia. E asta. Asta e prima casă. Mișto, frumoasă. Ce? Asta e a treia, asta a doua, care asta e mare. Dar nu mi-a luat mult timp. Cam o oră, cam așa. Aici e egal, da. E mișto, mie nu-mi place. Pa, pa, oameni buni.